balena dispărută m-a captivat. În acest roman se povestește despre protagonistul Rio, care se avântă într-o aventură acerb, alături de prietenii lui. Ei întâlnesc multe obstacole, dar nu renunță, nu se dau bătuți și într-un final își ating scopul pus în față. Această carte m-a învățat să iubesc pe cei dragi, necătând la toate greutățile pe care le pot avea, să îmi urmez visul pentru care Dumnezeu m-a trimis pe acest pământ și să protejez mediul înconjurător. Mi-a plăcut cartea deoarece ne sugerează și o morală. Drag cititor, dacă vrei să rămâi cu o lectură uimitoare și fascinantă, te îndemn să simți cu inima această carte și să intri în intriga ei.